regiune din statul California, care are o concentrație mare de antreprenori și dezvoltatori de idei din domeniul tehnologiilor informaționale. Printre aceștia se numără Google, LinkedIn și Microsoft, dar și companii care abia și-au lansat produsele. De la numărul mare de producători și dezvoltatori de chipuri provine și denumirea regiunii Silicon Valley. Istoria regiunii a început cu câteva decenii în urmă. Profesorul William Miller, considerat unul dintre fondatorii regiunii, ne-a povestit despre cum arăta această zonă înainte de a se transforma într-o adevărată oază a hub-urilor IT. People often think it's new because they only heard about it in the last 30 years. But Silicon Valley is more than 100 years old. The real start came in 1911. Stanford student Sewell Erwell started a company called Federal Telegraph. So Federal Telegraph, quite a number of things. They made radio stations, but they made the equipment and so forth you needed for a radio station. So a big ecosystem grew around that. Creând acest ecosistem, administrația universității și-a propus să dezvolte industria IT din regiune, în special pentru tinerii care studiau la Stanford. Până să apară aceste oportunități, studenții și absolvenții din Silicon Valley trebuiau să parcurgă sute de kilometri pentru a putea activa în domeniu. And the president of Stanford University contributed $500 of his own money to Federal Telegraph to help it get started. So over time then, other industries grew, but for half of the life of Silicon Valley, the main technology was radio vacuum tubes, different applications of it, but that was the main technology. În 1950, omul de afaceri și decanul Universității Stanford, Frederick Teman, a decis ca spațiul aflat în posesia universității să fie oferit în chirie unor firme IT. Astfel, Teman facilitează creșterea economică a regiunii și creează așa numitul Parc Industrial Stanford. We didn't have the infrastructure then, and so building the infrastructure was a major part of it. Getting financing, there's no venture capital. I helped start one of the first venture capital companies here. It was in 1967. Before that, there was no venture capital, so individuals had to provide their own money. But the companies worked with each other. Even though they were competitors, they would work with each other to help build the community. La scurt timp, datorită investițiilor și creării unei comunități IT în Silicon Valley, regiunea s-a transformat dintr-o zonă cu mii de hectare de pomi fructiferi în una a tehnologiilor informaționale. Iar majoritatea celor care se mutau cu traiul în Silicon Valley își doreau să lanseze afaceri în domeniul IT. People who came here were pioneers. They were very adventurous, but they also were community builders. Pioneers can't live alone, so they have to build communities. And that was a spirit of adventure. And it's that spirit, that what I call a restless pioneering spirit, which is still here, and it's that spirit which is the key thing to Silicon Valley. În prezent, atunci când te plimbi pe străzile din Palo Alto sau zona Bay Area din San Francisco, regiuni care fac parte din Silicon Valley, nu-ți vine să crezi că comunitatea a reușit o transformare colosală în doar câteva decenii. Străzile curate și oamenii ce se îndreaptă grăbiți spre serviciu sunt primul lucru care îți atrag atenția când ajungi în regiune. Tot cutreierând pe străzile din zonă, am fost atrași de arhitectura unei clădiri vechi cu o denumire interesantă, Hannah House. Odată intrați în încăpere, ne-am dat seama că am nimerit într-un hub IT din Silicon Valley. Managerul companiei, Annalisa, ne-a povestit despre cum funcționează organizația. You have to be very disciplined to work from home. So I think they want to get out of their homes, get out of other cafes
and come into a really good work environment. It's partially cafe, but really a nice, comfortable place to work at. Managerul companiei a recunoscut că la doar câteva luni de la lansare, hub-ul a devenit popular în rândul tinerilor antreprenori datorită prețurilor accesibile și numărului mare de beneficii pe care le primesc în schimb. Customers come in, they use the space just for the time that they need. We encourage them to use the reservation system online. We open the calendar 2 weeks out, so they plan their work schedule and they make the reservation at home or from wherever they're at. It's kind of like making a hotel reservation. You choose what space you want, at what day, what time, how many people. You pay online, and then when you come here, we just check you in. There's a cafe attached, but the cafe area, which is free, it's fun. You have different people visiting. They have their kids and dogs and whatever. So there's a little bit more distraction. But if they come into the workspace, the paid workspace, the environment is more serious and people are actually working. So we have free Wi-Fi. We offer good, beautiful seating arrangements for individuals or for group settings, conference rooms. We also offer printing and electrical power for everywhere. De la Annalisa am aflat că oficiul se află într-o clădire considerată monument arhitectural în regiune. La început, în secolul 20, clădirea era un cinematograf, apoi o sală de dans pentru profesioniști și în secolul 21 o bibliotecă. Datorită celor de la Hannah House, viața acestei clădiri a fost prelungită și servește drept inspirație pentru o nouă generație. Yeah, I mean, just to make it affordable. It's not a matter of like, oh, I'm going to sell you a membership, I'm going to sell you a membership, and I'm going to sell you a membership. That's not what it's about. Get in here, get to work, be brilliant, and make the world a better place. But be affordable, have an affordable place to do so is, you know, you put your resources in the good project that you're working on. Antreprenorii care lansează startup-uri în Silicon Valley sunt originari fie din SUA, fie sunt imigranți de peste ocean care au venit să-și încerce norocul pe continentul american. Doar în perioada 2010-2015, în zonă au fost create circa 300.000 de locuri de muncă în domeniul IT. Noile locuri de muncă au apărut datorită și startup-urilor lansate de tinerii antreprenori care aduc în bugetul regiunii bilioane de dolari anual. What Silicon Valley means to the rest of the world is an idea that what could happen when you are supported. What's remarkable about this valley is just how accessible people can be and available they are to help you through it. In California in particular, there are really favorable employee mobility laws, meaning if you want to leave a company and go work for a competitor, in some parts of the country you're not allowed to do that. They can, make you sign a non-disclosure agreement, make you sign some sort of employment contract that would prevent you from going to work for a competitor. In California, we historically haven't had those. They haven't been enforceable, meaning there's this great sort of shifting of talent that happens a lot where you're free to go to a different job and find a company that works for you. And that sort of employment churn has really actually been successful to allowing companies to find the talent that they need to grow. Potrivit unui studiu, aproximativ 64% dintre profesioniștii cu studii din Silicon Valley care lucrează în poziții înalte în regiune s-au născut peste hotarele SUA. When you put the ladder down for other people and help them climb that ladder and show them the way, you can change the trajectory of their company very quickly. And so what Silicon Valley does very well, I think, which can be replicated, of course, it's very inclusive of how do we help other people. Succesul remarcabil al regiunii înregistrat într-un timp record a devenit un exemplu pentru multe țări din lume. Dar oare ar putea Republica Moldova, ca preluând exemplul Silicon Valley, să se transforme dintr-o regiune agrară într-un adevărat hub IT de talie mondială?